Ține-mă, meca, acolo călugărița. Ia uite-o, mami. Ce frumoasă este. Aha. Dar e bej, așa, nu este... Nu e verde ca altele, știi? Dar e tare frumoasă. Călugărița, o lăcustă mare. Iată cum caută cu piciorușele. Să pună picioare undeva. Să mă, mica, caută. Mare? Da, bre. Ia uite cum întinde de crățișoare. Iu, iu, iu. Ha, ha, ha. Merge frumos. Văd că nu s-a speriat de mine până acum că o filmez. Filmez chiar foarte de aproape. Hai, mergi, călugăriță. Mergi. Drăguță. Pe aia că tot ceva... Da, cred. A făcut frumos cu piciorul la gură acolo, dădea din gură ca Tatiana. Uite cum faci. Pe aia când tu intra în urechi, te Nu, vede de unde se vine. sunt pe aici prin grădină, mama, e cum nu știi.